ocazia noilor informații apărute referitor la subiectul scandalos al datei Paștelor. Spun subiect scandalos pentru că văd că din mediile extraortodoxe și ortodoxii aceștia mai de ortodoxi de birou, să-i zic așa, încearcă să facă schimbări în ortodoxie. E vorba de această veche poveste a schimbării datei Paștilor a ortodoxilor împreună cu catolicii, care nu se vrea se face după rânduiala bisericească și după rânduielile lăsate de Sfinții Apostoli, ci se vrea se face după rânduielile lumești, politice și așa mai departe. Pentru aceasta m-am gândit să îl chem pe Părintele Lavrentie, să discutăm un pic despre subiectul ăsta, pentru că Părintele Lavrentie a studiat cât de cât problema și vreau să îi pun câteva întrebări despre conținutul acestui document făcut de Papa Hagi, această scrisoare făcută chiar și publică de către unul dintre intelectualii de birou ai societății noastre românești. Spun intelectualii de birou pentru că ăștia nu sunt oameni care practică ortodoxia, care să meargă la biserică, așa cum merge un ortodox adevărat. Ei sunt ortodoxi cum erau politicienii noștri în campanie electorală, mergeau din 4 în 4 ani la biserică atunci când vin alegerile, iar acum vin și ne dea nouă norme de credință, norme de aplicare a învățăturilor ortodoxe și a sărbătorilor noastre, a datelor de sărbătoare noastre ortodoxe din calendar. Deși Pascalia este deja stabilită încă pe mult timp înainte, se vrea o schimbare a acestei date Paștilor. Părinte Lavrentie, bine, mă bucur că ne întâlnim și bine că Hristos ne a întâlnim înviat, din nou. Părinte, să rămână. Sperăm să ne întâlnim și cu alte ocazii mai frumoase, dar de data asta trebuie să lămurim o chestiune care oamenii puțin o înțeleg și mai ales sub influența manipulărilor făcute de mass media și de rețelele de socializare șoroșist-progresiste. Oamenii nu mai știu ce să creadă, nu mai știu ce să înțeleagă. Sunteți, și fac și o paranteză, Părintele Lavrentie a fost călugărit la Mănăstirea Petru Vodă de către Părintele Iustin Pârvu și cu atât mai mult aș dori să îl întreb, pentru că știu că este unul dintre oamenii formați de Părintele Iustin în duhul acesta ortodox, vertical, corect, patristic al bisericii noastre. Ce ne puteți spune, Părinte, despre acest document controversat al lui Adrian Papa Hagi și văd că este semnat de o grămadă de așa zis intelectuali de birou, care, la fel, la rândul lor, nu știu ce legătură au ei cu viața autentică ortodoxă de la noi din țară. Despre conținutul documentului aș vrea să vorbim un pic. Hristos a înviat, Părinte. Am văzut și eu astăzi documentul, petiția aceasta publicată pe care a promis-o Adrian Papa Hagi și împreună cu Teodor Baconski au alcătuit-o, care este semnată împreună de alți intelectuali, printre care Andrei Pleșu și Ana Blandiana printre primii. Ce să zic, un document interesant, mă așteptam să fie aș fi dorit sau aș avea cerințe mai mari din partea unor intelectuali pe o problemă ca aceasta, să aibă o abordare mult mai temeinică, dar este o abordare foarte așa de mass media, adică să dea bine în ochii lumii, să atragă cât mai mult atenția oamenilor, pentru că are foarte multe greșeli esențiale în prezentarea ei. Adică îl văd ca pe un document care urmează un plan ecumenist. După cum am scris și un articol, inițiativa aceasta a domnului Adrian Papa Hagi se înscrie de fapt în programul Patriarhiei Ecumenice de a ține un sinod panortodox, de fapt un sinod împreună cu catolicii și probabil cine știe și cu protestanții din lumea occidentală, în care să se preconizeze o unire între ortodoxi și catolici și mai știu eu. Și unul din punctele lor de comun este stabilirea unei date a Paștelui comun între ortodoxi, catolici și probabil și protestanți. Lucrul acesta se vedește din petiția pe care au alcătuit-o, pentru că fac referire ei la Patriarhia Ecumenică. Dar aș face o analiză, după o prezentare aceasta așa generală a documentului, aș face o analiză a lui pe anumite puncte pe care le-am subliniat.
Vorbesc ei în primele paragrafe de Biserica lui Hristos, una universală și apostolică. Dar, după cum vom vedea în rândurile care urmează, de fapt nu se referă la Biserica Ortodoxă. Noi când spunem în crez, cred într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, ne referim strict la Biserica Ortodoxă, pe când ei de fapt au în vedere și pe celelalte așa zise biserici. Deci, această biserică, spun ei, că s-a stabilit la Sinodul I Ecumenic din anul 325 la Nicea să celebreze învierea Domnului într-o zi de duminică, aceeași pentru toți. Păi, hotărârea la Sinodul I Ecumenic nu a fost chiar aceasta, adică să se serveze duminica, pentru că obiceiul acesta deja era și Sinodul Ecumenic a stabilit să se urmeze acest obicei care era majoritar în lumea ortodoxă. Ceea ce a stabilit Sinodul în mod categoric este ca toți să prăznuiască învierea la aceeași zi. Deci, în sensul acesta au dreptate, adică aceeași pentru toți. Mai departe, atât lumea apuseană cât și cea răsăriteană s-au încurcat în calcule greșite sau incoerente și de o parte și de alta. Practic, o să vă opresc un pic. Spuneați aici că este o idee bună să se sărbătorească tot Paștele la fel. Dar de ce după catolici? De ce nu după ortodoxi? Păi eu spuneam că la Sinodul I Ecumenic s-au hotărât să se prăznuiască de toți în aceeași zi, dar referindu-se strict la ortodoxi, pe când ei deocamdată o lasă în coadă de pește, așa nu se înțelege că e vorba și de catolici, dar vor vedea mai târziu că de fapt e vorba și de catolici. Dar la Sinodul I iar nu eu s-a mă refer referit, în zilele noastre. De ce după arieni. catolici și nu după ortodoxi? În zilele noastre mă refer acum. Pentru că, de fapt, ei urmează un plan al Patriarhiei Ecumenice și, de fapt, al unor interese străine de ortodoxie, prin care să ne unim dogmatic cu catolicii și cu ceilalți. Asta este planul lor. Și punctul acesta cu data sărbării Paștilor este doar un pas pentru a merge mai departe, după cum vom vedea din rândurile petiției lor. Deci clar, o strategie iezuită. Pas cu pas. Da, este o strategie strict ecumenistă. Nu au ei interese sănătoase și bune pentru biserică. Da, continuați, Părinte. M-am vrut să știu și să lămurim odată, pentru că ei vor neapărat să unim Paștele nostru odată cu catolicii, când puteam să facem invers. Hai să sărbătorească ei odată cu noi, pentru că, de fapt, noi suntem cei care respectăm canoanele apostolice. În sensul ăsta Da, ei fac, așadar, introduc ușor, trec, adică au spus de biserica una sfântă, înțelegând de fapt pe toți creștinii, așa zicând. Acum vorbesc de lumea apuseană și cea răsăriteană, că toți s-au încurcat în calcule și hai să fim toți la un loc. Și prin aceasta ușor trec subiectul pe globalizarea aceasta, să fim toți împreună, și catolici, și ortodoxi, și protestanți. Și vorbesc apoi de conștiința nevoii de a unifica data la care sărbătorim învierea Domnului, că această conștiință a existat mereu în interiorul ortodoxiei. Păi conștiința aceasta a existat și noi sărbătorim data Paștilor la aceeași dată. Nu este o problemă, adică este un punct fals. Nu poți să vii cu asemenea minciună atât de gogonată. Dacă noi sărbătorim la aceeași dată, știți, Sfinția voastră să sărbătorească vreo biserică ortodoxă la altă dată învierea Domnului? Bine, în afară de Finlanda? Păi e normal că nu știm și prin asta este de fapt și comuniunea între ortodoxi și celelalte. Dar vedeți, ei tocmai asta vor. Asta spunea și acest Papa Hagi. Adică să treacă prima dată Biserica Ortodoxă Română și după aceea celelalte să vină după noi, la varianta catolică. Da. Deci asta era linia lor, ținta lor de fapt. Adică Biserica BOR să fie un instrument și se poate că ei se bazează pe asta și faptul că au oamenii lor infiltrați în Sinodul BOR. Cum este, de exemplu, acest purtător de cuvânt, care e foarte controversat, Vasile Bănescu, și cine știe câți alții pe lângă el. Da, care practic nu sunt în duhul autentic al bisericii noastre, ortodoxe. O să revenim și la subiectul acesta. Apoi, o întâlnire pan-ortodoxă, spun ei, organizată la Constantinopol acum exact un secol, în 1923, a reușit chiar pentru câțiva ani să unifice calendarele. A reușit pentru câțiva ani să unifice calendarele este un fals. Nu este lucrul acesta adevărat. Și conferința aceea nu a reușit nimic.
S-a luat o hotărâre care a fost implementată, într-adevăr, în România în 1925, în Grecia, în Constantinopol, în Alexandria, mai târziu, tot de patriarhul mason de atunci, Meleti Metaxakis, care a ajuns la Alexandria, și în alte biserici treptat, dar nu atunci pentru câțiva ani să unească calendarele. Iarăși niște lucruri neadevărate. Dacă fac asemenea referințe, trebuie totuși să știe la ce se referă, să fie adevărate. Din nefericire, spun ei, concordia nu a durat, adică buna înțelegere nu a durat. Nu știm la ce se referă, nu este adevărat la ce spun ei. Folosesc date false. Într-adevăr, fac o referință la Biserica Ortodoxă Finlandeză, care sărbătoresc atât Paștele cât și Crăciunul exclusiv după calendarul gregorian. Într-adevăr, în Finlanda, datorită unor presiuni politice, pentru că ortodoxii sunt minoritari, acolo reprezintă 2% din populația finlandeză, au ales să sărbătorească, cu acceptul bisericii din care făceau ei parte din Biserica Rusă, au ales să sărbătorească, să țină sărbătorile după calendarul gregorian, dar nu sunt ei un reper pentru întreaga biserică ortodoxă, ci dimpotrivă sunt ca o excepție. Nu poate o excepție să constituie deja o regulă. Pe când asta cred că este metoda lor, ca printr-o anumită excepție să devină deja regulă. Pe asta vrea să facă și cu BOR acum. BOR să fie o excepție care să fie transformată în regulă. Dar diferența e că în Finlanda, totul s-a făcut și acolo, la fel ca și aici, la presiunile politice. Adică finlandezii, pentru a nu fi considerați spionii Moscovei sau cine știe cum se mai interpretează astăzi, pentru că aparțineau de Biserica Rusă, s-au rupt și au sărbătorit Paștele odată cu ei ca să poată supraviețui, că altfel îi desființa statul finlandez, cum se întâmplă în Ucraina. Nu te conformezi politicii, te desființează. Și uite, asta este. Și s-ar putea ca asta să vrea să facă și în România. Adică un motiv de desființare a BOR, prima dată pas cu pas, și vezi, nu se conformează politicii europene, găsesc ei motive să o desființeze și pe asta, ca în Ucraina și ca în alte părți. Vor face și prin presiuni, cum se cheamă, cu forța. Și mai departe spun că această sincronizare a calendarului s-ar putea realiza prin dialog interconfesional și intraortodox. Păi de ce prin dialog interconfesional? Adică ortodoxia de ce ar trebui să sărbătorească Paștele, să stabilească data Paștelui în raport cu celelalte confesiuni? Dimpotrivă, la Sinodul I Ecumenic s-a stabilit că data Paștelui să fie independent de de Pasca, de Pesahul ebraic. Adică nu ne interesează ce fac ceilalți credincioși de alte religii. Deci aspectul acesta că să ne putem sincroniza calendarul la mod interconfesional este iarăși fals. Sărbătorirea aceluiași eveniment la date diferite în diversele biserici. Deja vorbim diversele biserici. Cine sunt acestea diverse biserici? Deci, clar se referă la catolici, ortodoxi. Vedeți cum introduc așa prin termeni subtili idei care sunt depărtate de fapt de ortodoxie. Așa, din fericire, spun ei, celebrarea datei Paștelui la date diferite nu ridică probleme dogmatice. Într-adevăr, nu sunt probleme dogmatice, sunt de natură, canonică și liturgică, fiindcă toți creștinii mărturisesc identic învierea Domnului. Ce sugerează aici? Că și noi ortodoxi, și catolici, și protestanții mărturisesc identic învierea Domnului, adică credința ortodoxă. Păi nu mărturisim identic învierea Domnului. Nu avem aceeași credință cu protestanții, pentru că sunt diferite lucruri care ne despart în credința noastră în Hristos. De aceea și suntem despărțiți ca biserici, așa zise, biserici separate, adică structuri separate, mai bine zis. Și apoi invocă unele motive de natură socială, calendarele școlare, zilele libere legale sunt bulversate. Familiile mixte nu pot sărbători împreună pentru că unii sunt catolici și alții ar fi ortodoxi și în felul acesta sărbătoresc la date diferite și pentru aceasta să se unească bisericile. Păi ce ar fi? Datorită faptului sau din cauza faptului că există familii mixte, să se unească bisericile. Dacă se cunună tanța cu costel, unui catolic, unui ortodox sau mai știu eu, hai să se unească și bisericile ca să nu sufere ei. Nu e un argument care de credință cum rămâne atunci? Păi, cine o respectă? Ei respectă biserica sau biserica respectă pe, cei care se abat la rândul ei?
Apropo de asta, părinte, fac o paranteză. Părintele Iustin odată spunea așa despre unirea religiilor. Este ca și cum ai amesteca o lămâie cu o portocală. Sunt din copaci diferiți, rădăcini diferite, dar tu vrei să le amesteci. N-ai cum. Sunt fructe diferite. Da. Păi părintele Iustin, am crescut în aceeași tradiție de păstrarea credinței ortodoxe autentice și nu accepta ecumenismul acesta de destrămare a ortodoxiei, de pulverizare și de unire cu ceilalți, așa, într-un amalgam din ăsta, ci dimpotrivă, să ne mântuim sufletele noastre, să știm ce este cu noi. Și iarăși folosesc termenul de biserici. Bisericile nu s-au învrednicit să se pună de acord. Pe care biserici? Cu ortodoxi și cu catolici? Nu merge așa. Un pas important spre mult mai complicată reîntregirea Bisericii lui Hristos ar fi dat de celebrarea la oaltă a învierii Domnului. Păi vedeți unde vor să ajungă ei? Că această sărbătorire a Paștelui concomitentă ar fi un pas important spre mult mai complicată reîntregirea Bisericii lui Hristos. Păi Biserica lui Hristos nu e întreagă? Este întreagă. Noi de asta și mărturisim că e una sfântă, sobornicească și apostolească. Ea este întreagă, e Biserica Ortodoxă. Cum să se reîntregească dacă e întreagă? Vedeți ce idei depărtate. Apropo, părinte, această teorie a ramificațiilor o folosea și șeful masoneriei din România, domnul Bartolomeu, nu știu cum o cheamă, Săvescu sau cum. Care mergea pe la Fanar. Care tocmai consilierul Patriarhului Bartolomeu de la Constantinopol. Acești consilieri. Da, acești masoni practic foloseau aceeași idee și aceeași structură de manipulare a maselor prin lozinci din acestea foarte frumoase. Bisericile lui Hristos să se unească și texte din astea care, de fapt, din punct de vedere dogmatic și al învățăturilor Sfinților Părinți, al canoanelor bisericii, nu au nicio treabă una cu alta. Total paralel. Nu stau în picioare. Chiar se contrazic. Păi urmăresc numai destructurarea bisericii. Eu cred că, de fapt, ei nu vor să ajungă la o unire concretă a bisericilor, canonică, ci vor să ajungă la o diluare, de fapt, a credinței, în care omul să fie bun și așa, în care, de fapt, să nu mai avem credința aceea sfântă care ne mântuiește sufletul, care ne duce la Dumnezeu. Ci așa, aia să fie și cu aia, și la un moment dat să facă și o unitate, cine știe de ce soi unitate. Așa, unificarea calendarului a avut loc în trecut, cel mai recent, acum în secolul 1923. Revin cu ideea aceasta. Păi, nu a avut loc în 1923 unificarea calendarului, ci după conferința respectivă, unele biserici au adoptat calendarul îndreptat, altele au rămas pe calendarul neîndreptat. Și acum se dovedește că cele care au rămas pe calendarul neîndreptat mai bine au făcut, căci au evitat secularizarea bisericii, care e un pericol foarte mare. Așadar, spun ei, frumos ar fi să sărbătorim învierea Domnului împreună, ortodoxi, catolici și protestanți. Acum vorbesc clar, nu mai vorbesc așa de biserici, să nu știi la ce se referă, măcar începând din 2025. Și iată aici introduc ideea aceasta când se vor împlini 1700 de ani de la primul sinod ecumenic de la Nicea și când, de fapt, se preconizează, după date oficiale spuse de cei la Patriarhia Ecumenică și de catolici, că în 2025 vor să pregătească un sinod comun și că toate lucrurile de fapt sunt pregătite, dar nu sunt date pe față, să facă un sinod comun ortodox cu catolici în care și unul din puncte să fie acesta, calendarul comun și probabil că vor și mai multe, cum spun ei, să ajungă la o nivelare și dogmatică, o unire așa zisă și dogmatică. Deci ținta adevărată, ce fac prin petiția aceasta este de fapt să pregătească terenul demersurilor Patriarhiei Ecumenice care la un nivel mai oficial, mai sus, așa mai inaccesibil oamenilor de rând și să-l facă accesibil tuturor, să știe toți, uite, vrem să ne unim, vrem să fim împreună, catolici și ortodoxi și protestanți la oaltă, ca atunci când se va împlini la nivel mai înalt, omul să fie pregătit și toate, zicem, oamenii creștini, credincioși de rând să fie pregătiți așa psihologic. Și apoi și spun concret, eforturi reale la nivelul Patriarhiei Ecumenice de la Constantinopol și al altor patriarhii există în prezent. Și al Bisericii Romano-Catolice. Ei spun lucrul acesta. Deci, vedeți de unde provin de fapt demersul lor? De la, eu știu, catolici, la Fanar, care știți mai bine câte probleme creează și în Ucraina și în toată Biserica Ortodoxă. Dar spun ei, nu toate bisericile ortodoxe lucrează cu aceeași râvnă pentru unitatea creștinilor. Și bine este că nu lucrează pentru unitatea falsă, de fapt, a creștinilor, ci își păstrează credința lor.
Solicităm însă ca Biserica Ortodoxă Română să se implice cu energie și convingere în dialogul pan-ortodox și interconfesional, iarăși aceeași idee, pe această temă. Într-adevăr, în 1925, când s-a introdus calendarul gregorian îndreptat la noi în România, că de fapt nici măcar nu era gregorian, au fost unele probleme. Nu s-a spus atunci, trebuia introdusă practic și Pascalia pe nou. Dar celelalte biserici nu au făcut-o, iar noi românii, pentru că era o conjunctură istorică, așa să zicem, oarecum favorabilă, am vrut să profităm de lucrul acesta și ne arogăm un rol mai important în ortodoxie, să dăm noi tonul. Și s-a sărbătorit în 1926 și în 29, dacă țin bine minte, Paștele, noi l-am sărbătorit în România pe calendarul nou. Și voiam să dăm tonul pentru toate celelalte patriarhii, dar nicio altă biserică nu luase hotărârea aceasta. Noi eram un fel de pionieri. Și ceea ce cer acești petiționari de acum, practic este aceeași postura noastră ca atunci, să fim iarăși un fel de vârf de lance în demersurile acestea, care dar de data aceasta sunt inițiate de Patriarhia Ecumenică. Nu vom mai fi noi singuri, ci există deja Patriarhia Ecumenică care sprijină această inițiativă de introducere a Paștelui comun cu catolicii, cum am spus mai înainte, pentru a ajunge și la probleme, la unitate dogmatică împreună. Și se folosesc și de, cum să zic eu, de contextul acesta social de astăzi și spun așa ei, naționalismul religios profund neortodox și necreștinesc. Păi naționalismul religios este ortodox, adică e normal ca un popor să fie ortodox și să se laude, să prețuiască lucrul acesta, că ortodoxia, spre exemplu, că biserica a contribuit foarte mult la crearea neamului românesc, spre exemplu, sau grecesc, sau rusesc. De ce să fie? Doar să nu fie, într-adevăr, șovin și, eu știu, cu răutate față de alții. Deci, naționalismul acesta religios, afectele antioccidentale. Noi nu suntem împotriva Occidentului pentru motive economice. Adică vor fi și motive economice la mijloc, dar noi, ca ortodoxi, suntem împotriva, de fapt, a romano-catolicilor și a protestanților pe motive dogmatice. Adică nu putem, ei pun problema așa la nivel social și că o fi unii care au, eu știu, atitudini extremiste. Dar nu e vorba de asta. Sunt diferențe dogmatice foarte clare și trebuie să le cunoașteți. Nu le da, dăm la... Și mai e un aspect. Faptul că ni se impune cu sila pe căi politice, mediatice, aceasta parcă te face mai mult să-i respingi decât să-i accepti. Din punct de vedere omenesc vorbind. Pe lângă canoane, dogme și așa mai departe. Dar faptul că ni se impune acest lucru și se încearcă prin presiuni, sub pretextele așa zisele binefaceri sau așa zisele pretexte frumoase, benevole, dar de fapt este o impunere care nu este doar de acum. A fost și în perioada interbelică această impunere silită prin forță, prin forța politică mă refer, care au încercat să schimbe data Paștilor și au încercat pe un moment, dar când ortodoxi și români au văzut că este un eșec, au revenit. Acum vor să refacă aceeași prostie care au făcut atunci, aceeași greșeală. Și s-ar putea să le facă dacă sunt mai slabi, dacă se tem de politicieni mai mult decât de Dumnezeu, ierarhii noștri s-ar putea să facă și această gafă. Nu mai există riscul de o schismă. Aici e o altă problemă la care ei ar trebui să țină seama. O problemă foarte delicată este cât de ortodoxi mai suntem noi astăzi. Vedeți mănăstirile, bisericile, preoții, credincioșii, cât de mult își apără credința lor, cât de mult țin la predaniile apostolice și ortodoxe și nu țin atât de mult la, eu știu, idei din astea așa sociale. Să fim acolo, ținem la tradiția, la Sfânta Lumină, la tradiții cum am primit noi din părinți. Da, cinstim lucrul acesta. Uite, Sfânta Lumina care vine de Paști și, eu știu, Iordanul care se întoarce înapoi, toate acestea sunt lucruri care arată unitate ortodoxă. Este adevărat. Dar noi nu ținem la unitatea aceasta doar pentru evenimentele acestea, ci că avem niște convingeri dogmatice foarte clare. Spun lucrul acesta pentru că mulți care apără, eu știu, Pascalia sau unitatea ortodoxă și resping inițiativele acestea, se bazează pe niște argumente așa mai diluate, adică nu au o conștiință dogmatică. Bine, și nu astea sunt singurele lor argumente. Faptul că le enumeră printre altele... Dar, nu, sunt unii care se bazează foarte mult pe astea, dar și ele sunt niște argumente, sigur. Sunt niște argumente simpliste. Noi nu ne limităm la ele, nu le respingem, dar nici nu le limităm la ele. Sigur, sigur.
Așa, și mai spune calculele politice sau încremenirea în calendare desuete. Păi calculele politice cine ne le fac? Apropo, afectele antioccidentale, dar am putea vorbi, cum spunea Sfinția voastră mai înainte, de fapt de afectele Occidentului asupra noastră și noi ar trebui să nu rămânem așa inerți, nu afectele noastre. Adică, normal, când suntem asupriți, normal să reacționăm. Nu sunt afecte, nu sunt, adică, umori și reacții așa din nervi. Calculele politice, tot ale lor sunt. Încremenirea în calendare desuete. Nu sunt calendare desuete. Așa este o tradiție, așa s-a stabilit la Sfântul Chiril al Alexandriei, apoi Dionisie Exigul și mâna Sfântului Ioan Damaschin, calculele pascalele Sfântului Maxim Mărturisitorul. Sunt niște calcule care au validitatea lor. Nu sunt perfecte, dar asta este o tradiție ortodoxă. Așa, nu trebuie să stea în calea bunului simț. Păi noi trebuie să ne conducem de dogme, de învățătura ortodoxă, de revelație, de Evanghelie, nu doar de bunul simț, care de multe ori nici măcar bun simț nu este, și a dreptei credințe. Păi, a ortodoxiei postniceene, care ne cer să sărbătorim unitate în învierea Domnului nostru Iisus Hristos. Păi noi sărbătorim în unitate, deci dreapta credință noi o păstrăm și nu avem ce să schimbăm. Ceea ce fac ei este un demers, să zicem, cu totul neavenit. Da. Ideea e că vin din partea unor oameni care nu au treabă cu trăirea ortodoxă. Și sunt ortodoxi din ăștia de birou, care ar trebui să-și vadă de treaba lor. Pentru că atâta timp cât se impune silit, că asta e o silință ce fac ei, fac presiunile astea a mass mediei, presiunile politice care se fac, este o silă, chiar dacă nu-i cu parul, dar astăzi nu se mai folosește parul, pentru că te dă de gol. Vii cu zâmbetul, că ăla îți dă o mască, așa, de om bun. Știți? Dar tot acolo este și tot același scop îl are. Și mai e un aspect care vreau să-l semnalez. M-am uitat pe listele de semnături. Până în momentul ăsta aveau vreo 4.000 și ceva de semnături, dar am văzut mulți catolici și protestanți pe care îi cunosc personal, semnau pe lista aceea de adeziune a lui Papa Hagi. Nu știu, ce treabă au oamenii aia cu schimbarea? Adică poți să faci, dacă este să ne uităm câți protestanți, catolici sau așa sunt în România, aia umblă câteva zeci de mii de semnături pe listele lui Papa Hagi. Dar pe noi ne interesează listele lor, semnăturile lor, sunt fără valoare. Ne interesează argumentele care le aduc și ceea ce spun în sine, scopurile pe care le au. Că asta este ideea. Scopul lor. Și cine stă în spatele acestei probleme? Că dacă e să ne uităm să vedem, majoritatea dintre ei au scris în revista 22, care știm că este o revistă șorosistă a grupului de dialog social, al GDS-ului. Sunt oameni care cu ortodoxia au tangențe doar așa, la televizor, pe internet și mai dă câteodată din pix, așa, câte un articol, câte ceva, dar nu în mod trăitor. De exemplu, și acest Bănescu, care pe mine mă deranjează foarte mult atitudinea lui anti-ortodoxă, dacă este să o luăm așa, se vede clar că e o atitudine anti-ortodoxă. Pentru că acestea sunt indicii. Mă consider reprezentat de Bănescu, care are viața cum o are. El în săptămâna patimilor, când alții erau la slujbă, el la televizor și arunca cu noroi în mitropolitul, în arhiepiscopul de la Tomis. În loc să stea la slujbă și el la ora aia. Și uite, desigur, adică nu e om de rugăciune, asta vreau să spun. Nu e om de trăitor, nu e un om de rugăciune. Dar vine și ne dă nouă lecții de ortodoxie. Și eu, din câte bag de seamă, eu îl compar foarte bine cu iezuiții din Biserica Greco-Catolică, din perioada aceea, ocupației austro-ungare. Fiecare episcop greco-catolic avea un consilier iezuit care îi controla activitatea și îi spunea ce are și ce nu are voie episcopul să facă. Iar dacă episcopul greco-catolic nu se conforma, era raportat la superiorii săi ierarhici romano-catolic de la Esztergom, din Ungaria. Și după aceea era sancționat. La fel cum episcopii greco-catolici erau ținuți sub control de către acest iezuit, care era la rândul lor omul episcopiei romano-catolice maghiare din Esztergom, la fel și acest Bănescu mă gândesc că este omul cuiva, pentru că am văzut atunci când s-a dat acel manual de egalitate de gen în care se promova LGBT-ul, Bănescu a fost printre cei care a apreciat pe doamna Ceredeu, care a promovat acest manual. La fel și lui Papa Hagi. Bănescu i-a dat like pe pagina de Facebook. Arată clar că Bănescu nu are o linie clară ortodoxă. El merge cu latura aceasta progresistă, ortodoxă de catifia.
Și Da, aici am pus întrebare, pentru că acest om practic manipulează masele de oameni prin însăși funcția sa. Și ar trebui, știu și faptul că nu este agreat de foarte mulți ierarhi, dar nimeni nu-l poate da jos de acolo, are un spate puternic. Și există alte interese, da. Să avem un pic de atenție la valoarea cuvintelor domnului Bănescu, care practic nu este o valoare ortodoxă. Da. Toate detaliile acestea care țin de viața lor personală întăresc faptul că inițiativele acestea sunt pe altă filieră decât una serios ortodoxă. Eu am arătat strict din documentul lor. Eu cred că, de fapt, toate sunt inițiative sorosiști pe filieră americană, CIA, prin care este controlată Patriarhia Ecumenică, de altfel și ei fac referință la Patriarhia Ecumenică și de altfel este oarecum lăudabil faptul că inițiativa aceasta nu a venit direct din partea Patriarhiei Române, ceea ce arată că mai există așa o ezitare, să zicem, din partea Patriarhiei noastre, dar cred că se găsesc și acolo destul de mulți favorabili, adică forțați din spate, și contează și atitudinea noastră a poporului să tragem balanța în partea cealaltă, adică în partea adevărat ortodoxă. Nu ne mai putem bizui atât de mult pe ierarhii noștri. Sperăm că până la urmă ne putem bizui, dar avem și experiențele din trecut, unde au fost destule trădări, adică nu trecutul îndepărtat, mă refer și la cel de acum, recent. Și eu numai discursul domnului Bănescu pe postările pe care le are pe Facebook și pe celelalte este destul de străin de ortodoxie, cu icoane catolice, cu mesaje în astea așa mai elucubrante, așa în ceață, cu referințe la credințe străine, la catolici, la protestanți. Foarte ciudat totul. Da, un pic, părinte, am să vă citesc ceva din manualul pentru purtătorii de cuvânt și structurile de informare publică în relații cu mass media. Din acest manual pentru purtătorii de cuvânt, bine, se bazează pe pe articolul 16 din legea 544 din 2001, din Monitor Oficial, care se referă strict la purtătorii de cuvânt al instituțiilor publice. Și aici spune așa: funcția purtătorului de cuvânt în cadrul unei instituții publice este esențială, întrucât aceasta îndeplinește rolul de reprezentare publică a instituției în calitate de interferență comunicațională și emite deopotrivă, reacționează mesaje, schimb de informații cu instituțiile, opinia publică, mijlocirea instituțiilor de presă și așa mai departe. În această calitate, purtătorul de cuvânt gestionează procesele de comunicare. Și aici dă o grămadă de procese. Și spune așa: având în vedere aceste responsabilități, purtătorul de cuvânt se subordonează direct, nemijlocit, conducătorului instituției. Adică asta mă face să-mi pun întrebarea: oare Bănescu a făcut aceste intervenții publice fără știrea patriarhului? Pentru că dacă ar fi făcut asta, conform legii, ar fi trebuit destituit. Dacă a făcut o mărturisire fără știrea patriarhului, patriarhul ar fi trebuit să-l destituie, ceea ce n-a făcut-o încă. Aici deja ne pune niște semne de întrebare. Eu cred că e undeva la mijloc. Sunt unele presiuni și patriarhia acceptă, dar mai vedem. Da, eu tocmai de aceea mă refeream la acel exemplu cu iezuitul greco-catolic, care controla activitatea Bisericii Greco-Catolice din Ardeal. Adică controlându-i pe ierarhi, automat controla întreaga Biserică Greco-Catolică, care era practic un românism controlat, ceea ce făceau greco-catolicii. Cum avem astăzi în politică opoziția controlată, atunci era românismul controlat. Românismul controlat de iezuiții maghiari, care erau în episcopiile greco-catolice de atunci, din perioada aceea. Da, și care mă tem că Bănescu ar fi aceeași problemă în situația asta de astăzi. Da. E clar, suntem controlați și de asta demersul meu este de fapt ca măcar noi credincioșii de rând, și ar trebui să avem și o structură mult mai clară, adică ierarhie să fie mult mai fermi, să stăm bine în credința noastră, nu să stăm în ideologiile de fapt impuse din afară. Părinte, eu îi respect pe ierarhi, dar am o remarcă. Odată i-am spus Părintele Iustin, uite, am întâlnit un episcop foarte fain, așa și așa, la care Părintele Iustin se uite la mine și zice: măi, să știi că niciun episcop nu-și va da funcția sa pentru credință. E dureros, dar nu știu ce să zic referitor la
ceea ce se întâmplă astăzi, în situația asta. Un singur episcop a avut curajul să spună nu, iar restul au tăcut mâc și câțiva chiar dimpotrivă, s-au dat pe linie cu ei, doi, ăștia de la Cluj și cu celălalt de la Roman, care, bineînțeles, le-au învârtit ei cumva așa diplomatic, așa, încât să nu fie nici în cal, nici în căruță. Dar totuși a fost ceva mai bine tăceau. A fost chiar pe alături, da. Da. Și de aceea spun, situația se vede clar și se vede clar că totul este impus politic, totul este dirijat și bine gândit dinainte. Pas cu pas, știți vorba aia cum e la noi, schimbăm România pas cu pas și văd că vor să o schimbe. Și apropo de Occident, vor să o schimbe după principii occidentale și faptul că vor să o schimbe fără voia noastră, să nu se aștepte să avem dragoste pentru Occident. Pentru că în moment când ți se impune forțat, nu poți să ai dragoste. Nu suntem sfinți. Da, cum erau, vedeți, sfinții din închisorile comuniste. Încercau să le impună ateismul, să se lepede de Hristos. Îi iubeai, dar asta nu înseamnă că le urmai principiile lor. Da. Sfinții din închisori îi iubeau pe vrășmași, pe torționari, că altfel nu rezistau. Dar nu înseamnă să le urmezi principiile. La fel și astăzi. Astăzi nu suntem torționarii comuniști, sunt diplomații occidentali, dar tot aceeași mărie cu altă pălărie. Da, sfinții închisorilor, deși aveau dragoste pentru dragostea creștină, dar nu erau de acord, bineînțeles. Cum se putea să fie de acord? Da. Părinte, eu vă mulțumesc pentru discuția de astăzi. Sper să fie lămuritoare pentru cine de bună voință și îi rog pe cei care au urmărit acest material, dacă sunt interesați și de alte detalii, să urmărească canalele acestea pe care voi posta. E vorba de Asociația Sarmisegetuza Regia, pentru că o să-l mai convoc și o să-l mai provoc pe Părintele Laurentie și cu alte detalii despre subiect. Mulțumim frumos, Părinte, și mulțumim tuturor. Hristos a înviat. Cu adevărat a înviat. Adevărat a înviat.